cine suntem și încotro mergem. Ne-am obișnuit să credem că suntem mici, neimportanți și că de noi nu depinde nimic. Dar oare nu tot noi suntem cei care schimbă lucrurile în fiecare zi? Echipa de savanți care lansează primul satelit moldovenesc, dar și cei care învață copiii că prin efort și imaginație, imposibilul devine posibil. Artiști născuți în Moldova, care evoluează astăzi pe marele scene ale lumii, dar și cei care își dedică viața pentru ca altcineva să fie cel mai bun. Sportivii care înving în competiții grele ca să răsune de pe podium imnul Moldovei, dar și cei care au grijă ce țară vor moșteni generațiile care vin. Noi suntem drumarii care se trezesc odată cu soarele ca să ne facă țara mai frumoasă, dar și cei care se culcă la răsărit ca să dezvolte acasă noi tehnologii. Tot noi suntem cei care nu-și uită rădăcinile, dar și cei care își riscă viața la mii de kilometri de casă pentru a da o mână de ajutor. Suntem o țară de oameni deschiși la suflet, omenoși și lideri în gândire. Oameni care au ales să trăiască în demnitate și democrație.